Locuitorii Banatului sunt sârbi, români și un sfert din ei germani. Sârbii își trag originea, zice-se, de la sciți. Ei au locuit odinioară în Dacia, apoi în Serbia și se numesc în limba lor sârb. Această limbă este un dialect corupt slavon sau iliric. Originea românilor este mai puțin sigură. Ei își zic român, un cuvânt însemnând în limba lor și roman și un om care rămâne. Și de aceea nu este sigur dacă ei sunt o rămășiță a coloniilor romane sau a unei națiuni supuse de romani. Medaliile sau monedele și urmele mormintelor romane care se găsesc în părțile muntoase ale țării și aproape de Dunăre sunt dovezi sigure că au fost odinioară sub romani, fie într-unul sau celălalt din sensurile de mai sus. Chiar și limba lor, care e vorbită în Valahia în chipul cel mai aspru, iar în Transilvania cu multă eleganță, este o latină coruptă. Felul lor de trai este foarte aspru și sălbatic. Sunt lipsiți de religie, arte și științe. Copiii lor, de când au abia câteva zile, sunt scăldați afară în aer liber, în apă caldă, iarna ca și vara, și înfășați în pânză de in sau stofă de lână groasă. De la 5 până la 12 sau 14 ani sunt folosiți pentru paza vitelor. Fetele învață în același timp să spele, să facă pâine, să toarcă, să coasă, să țeasă și așa mai departe. De la 14 ani sunt folosite la lucrul câmpului. Ei cultivă cel mai mult porumbul sau cucuruzul. Totuși seamănă și orz și grâu. Ei fac din fructele pomelor, pe care îi sădesc în mare număr, un fel de vin ars pe care îl numesc rachiu și pe care îl beau din belșug. Hrana lor este tot atât de simplă ca și îmbrăcămintea. Mâncarea lor obișnuită constă din cele mai multe ori dintr-un fel de turtă din păsat de porumb, coaptă în spuză, pe care o numesc mălai, ceva carne, lapte, brânză, fasole și alte legume. Portul lor variază, dar îndeopște este alcătuit din cele ce urmează. Bărbații poartă un fel de ițari de lână albă, în felul ungurilor, dar nu chiar așa de strâmți. O pingi din piele de bou neprelucrată, o cămașă deschisă la piept și o veste de lână strânsă bine la mijloc și cu mâneci lungi și o căciulă de blană sau pălărie de pâslă pentru cap. Femeile poartă cămăși lungi care le atârnă până la glezne și un fel de șorț cafeniu vărgat și înflorit înainte și altul la fel înapoi, colorat, legat cu o cingătoare. Un suman sau haină de edimie grosolană ceva mai scurtă decât cămașa. Pe cap un fel de colac rotund, umplut cu păr sau paie, pe care îl acoperă cu o pânză. Fetele umblă cu capul gol. Găteala lor constă din cercei, făcuți din aramă albă sau galbenă, din sticlă colorată, mărgele, perle, fluturi și salbe de monede înșerate pe o cordea legată în jurul capului sau al gâtului. Această găteală zângănește la orice mișcare, așa că o fată româncă îmbrăcată de sărbătoare adesea va fi auzită de departe, înainte de a putea fi văzută. Aceste fete se mărită foarte tinere, dar sărboaicele mai devreme decât româncele. Sunt perechi de tineri căsătoriți cu bărbatul abia de 14 ani, iar nevasta neavând încă 12 ani împliniți. Au câteva meșteșuguri pentru care sunt deosebit de bine înzestrați. Printre ei nu există nici rotari, nici țesători de meserie, fiecare român fiind și rotar și fiecare femeie și o țesătoare. Nu vezi nicăieri o femeie mergând fără a lucra. Ele poartă de obicei pe cap coșul cu ceea ce vor vinde la piață. Dacă au un copil neînțărcat, îl poartă tot astfel. Furca este înfiptă în brâu și tot drumul ele torc mergând. Tot ce le trebuie e făcut de ele. Abia de se mai vede printre ei vreun meseriaș, dar niciun cerșetor. În ce privește religia, nu prea știu ce să vă spun. Totuși, ei mărturisesc că fac parte din cei pe care noi îi numim grecii ritus non unitorum. Dar, de fapt, ei n-au mai multe religie decât vitele lor. Afară de posturile lor repetate, care se întind aproape de jumătate de an și care sunt atât de stricte că nu îndrăznesc să mănânce deloc nici carne, nici ouă, nici lapte, abia dacă mai au vreo idee și de alte întătoriri religioase. Dar postul acesta, ei îl țin cu atâta sfințenie, încât nimic nu îi poate face să-l ușureze sau să-l întrerupă, chiar dacă ne socotesc toate celelalte legi divine sau umane.
Un tâlhar nu-și va îngădui să se înfructe împotriva acestei abstinențe și nici nu-și va dezmierda nevasta sau pe a altuia de teama că Dumnezeu nu i-ar mai binecuvânta isprăvile sale. Neștiința și superstiția bonzilor nu poate fi mai mare decât a popelor. Așa numesc acești oameni pe preoții lor. Unii din ei nu știu să citească. Ce învățătură pot ei să dea vieților oameni? Ei își ară și își lucrează singuri ogoarele și își văd de turmele lor ca ceilalți țărani. Ei fac tot felul de negustorii ca evreii și se îmbată pe cheltuiala parohienilor lor fără minte, care le vând lor păcatele lor și cred că vor fi fericiți și mântuiți dacă vor achita păcatele lor și ale rudelor lor moarte pe un preț bun. Ordonanțele înțelepte pe care le-a dat regina împotriva înșelătoriilor acestor popi nu au reușit până acum să scape poporul de acel spirit de supunere oarbă care îi fac robii acestor stăpâni spirituali. Riturile sau ceremoniile acestui popor aduc mai mult cu păgânismul decât cu religia pe care o mărturisesc ei. De exemplu, niciodată o femeie la ei n-ar îndrăzni să omoare un animal de orice fel ar fi. Miresele, în ziua nunților, ca și în ajun, stau acoperite cu un văl. Oricine ridică vălul are dreptul la o sărutare, dar totodată trebuie să-i facă un dar dacă i-ar dori acest lucru. În biserică femeile stau deoparte, despărțite de bărbați. Înmormântările la ei sunt ciudate. Ei își aduc morții la groapă cu bocete deznădăjduite. Îndată ce popii au terminat ritualul, mortul e coborât în groapă. În clipa aceasta, prietenii mortului și rudele sale scot strigăte înfiorătoare. Ei îi amintesc mortului de prietenii și părinții lui, de copii, de vite, de casă și de cei din casă și îl întreabă de ce i-a părăsit. Cum nu primesc niciun răspuns, se umple groapa și se pune la cap o cruce și o piatră mare pentru ca să nu se schimbe în moroi. Se varsă vin pe mormânt și se arde tămâie de jur împrejur pentru a alunga duhurile rele și vrăjitoarele și apoi se întorc acasă. Fac pâine de grâu pe care o mănâncă pentru iertarea sufletului celui mort, bând din belșug pentru a se mângâia mai bine. Bocetele rituale, libațiunile cu vin și tămâierea în jurul mormântului continuă din partea rudelor apropiate mai multe zile, chiar câteva săptămâni. Ei se feresc de a intra în bisericile noastre și dacă uneori unii dintre ei sunt siliți să intre în biserică, se spală îndată ce s-au înapoiat acasă pentru a se purifica. Faptul de a fi aghesmuiți în bisericile noastre sau a lua parte la vreo slujbă unde e folosită aghiazma îi umple de groază pentru că aghesmuirea se face cu un aspersoriu făcut din păr de porc și ei cred că acest lucru îi spurcă. Îmbrăcămintea care a fost stropită cu apă sfințită nici nu a mai fost purtată fără a fi spălată. Preoții sau popii lor îi stropesc cu o rămurică sau un mic buchet de isop. În ce privește canoanele lor religioase, ele sunt foarte deosebite de ale noastre. Furtul și adulterul sunt socotite nimicuri la ei. În schimb, siluirea sau necinstea unei fete este un păcat mult mai mare, iar omorul nu poate fi iertat de preoții lor. Numai Dumnezeu singur, spun ei, poate să-l ierte. Totuși, tâlhăriile și omorurile sunt foarte răspândite la ei. Cauza acestor contradicții se poate găsi, cred, în ideea imperfectă pe care o au despre divinitate și suflet. Căci, cum ar putea avea ei idei clare asupra datoriilor omului și ale societății? Toate fenomenele sau efectele unor cauze pe care nu pot să le înțeleagă, ei le privesc ca fapte supranaturale. O eclipsă de soare este o luptă între vârcolaci și soare, de aceea, îndată ce văd acest fenomen, fac zgomot și împușcă mereu pentru a alunga pe acești vârcolaci care, dacă ar învinge și ar mânca soarele, ar arunca lumea într-un întuneric veșnic. Din toate osândirile la moarte, cea prin funie este cea mai temută. Chiar și țeapa și roata îi sperie mai puțin, din cauza că funia strânge gâtlejul și sufletul nu poate să iasă în sus, ci e împins înapoi, în jos. Ei socotesc aceasta o spurcată bagiocorire a sufletului, iar eu socot că această grijă a lor e curat materialism psihologic. Deoarece superstiția este o fiică a prostiei, ați putea judeca și mai bine din ceea ce vă voi spune aici
extrema neștiință și simplitate a acestui popor. Dacă întrebi pe un moșneag român câți ani are, îți va răspunde că la asediul Belgradului sau al Timișoarei sau la încheierea păcii sau când a murit acel principe sau a fost ales acel episcop, umblam cu porcii sau cu vitele sau lucram la câmp sau m-am însurat și atunci poți să-i socotești vârsta. Ei nu cunosc valoarea monedelor și nici nu au cuvinte proprii ca să le denumească pe toate. Un taler imperial sau 30 de groși e numit leu, florinul florint, jumătate de florin dult, 5 groși este pentru ei o monedă pe care o numesc strâmba, o jumătate de taler este la ei 3 strâmbi, cam același lucru este și în ce privește măsurile și greutățile. Ei socotesc conținutul unui vas după greutatea lui. Greutatea pe care o folosesc este ocaua, o greutate de la turci, care corespunde la noi cu 2 livre și un sfert. Această greutate se împarte în 4 părți, pe care le numesc litra. Fiecare litră se subîmparte într-o 100 de drami. Deosebirea între firea românilor și sârbilor este următoarea. Sârbii sunt mândri, întreprinzători, șireți, le place negoțul și sunt capabili să devină buni soldați. Popilor nu sunt așa de proști ca ai românilor. Românii nu sunt deloc trufași, sunt mai buni și caută mai degrabă o viață tihnită. Urăsc viața de soldat. Se aseamănă unii cu alții prin faptul că sunt hoți din naștere, supuși popilor și dregătorilor lor naționali. Amândouă aceste popoare se folosesc de litere grecești, dar ei dau unora din litere o semnificație deosebită.